Salut! Sunt Jean Blăgoi, iar astăzi o să vorbim despre un nou produs de la Avematrix. În ediția de astăzi mi-am propus să testez mixerul Avematrix HVS 0402U. Cum l-am scos din cutie, am apreciat construcția robustă pe care o prezintă la prima vedere. Metalic, greu și bine proporționat, cu butoane care pot fi presetabile și foarte intuitive, 0402U va fi cu siguranță un prieten de încredere în viitoarele proiecte dedicate streamingului sau producțiilor video offline. Primul detaliu care mi-a sărit în ochi a fost butonul de on-off, pe care, din păcate, nu îl găsim la alți producători de mixere care sunt deja foarte cunoscuți în piață. La oprirea sistemului, opțiunea va fi una de shutdown cu confirmare. Pe spate avem dispuse două intrări audio de microfon sau linie, 4 intrări HDMI alături de încă două mufe HDMI dedicate multiview-ului și PGM-ului, USB-C out pentru conexiunea de streaming la PC, cablul fiind inclus în pachet, o mufă de LAN control pentru a seta opțiunile de configurare ale mixerului, precum și o mufă dedicată sistemului de semnalizare a camerelor care se află în direct. Mi-a plăcut foarte mult că mixerul permite alimentarea lui pe o perioadă mare de timp de la un acumulator V-mount cu o mufă adaptoare de la DTEB la pole mount. În timpul testelor am alimentat timp de 3-4 ore fără probleme mixerul, iar acumulatorul nu s-a consumat mai mult de 15%. Pe lateral, 0402U deține un port USB care permite încărcarea de inserții grafice de pe un stick USB, ideal pentru slide-uri de prezentare, sigle, background-uri pentru chroma key, precum și alte elemente vizuale utilizate în sistemele de live. Utilizatorul poate monitoriza în timp real sunetul producției, precum și cel al streamului, având posibilitatea de a conecta o pereche de căști sau boxe pe mufa jack mini-out din lateral. Dacă tot vorbim de partea audio, mixerul oferă posibilitatea de control rapid direct de pe butoanele dispuse pe panoul principal sau din interfața software, foarte ușor de accesat în timp real din butonul de meniu. Fiecare canal de sunet, configurarea acestora, precum și masterul sau comenzi de genul AFV, adică Audio Follow Video, sunt bine poziționate, oferind o ergonomie de lucru excelentă. Sincer, pentru mine Avematrix este un brand nou despre care, în urmă cu câteva luni, nu prea cunoșteam multe detalii. Știam despre convertoare și plăcile lor de captură care sunt destul de avansate, oferă calitate și sunt foarte bine construite în comparație cu prețul de piață pe care l-au, dar nu apucasem să pun mâna pe unul din mixerele lor. Revenim de la 0402U, interfața software este una dintre cele mai bune pe care le-am văzut în ultimul timp. Se accesează ușor, este intuitivă, împărțită în secțiuni clare și detaliate, cum ar fi tipul de tranziții, upstream key, downstream key, audio, multiview, media library, output sau sistem. Este suficient de complex încât să putem discuta despre el ore întregi, dar în următoarele minute încerc să vă spun lucrurile care merită menționate din punct de vedere tehnic, conform parametrilor oferiți de producător și testați de mine. 0402U are T-bar, care este bine poziționat și permite regizorului să fie creativ. Este potrivit pentru comutarea surselor în ferestre sau atunci când avem tăieturi pe Dissolve, oferind o dinamică artistică a montajului de live. Tranzițiile și efectele sunt editabile în cele 4 moduri de bază: Wipe, Inversion, Mix sau Deep. Se poate configura direcția de mișcare a tranziției, culoarea de bordură, viteza de tranziție, luma chei, sursa de fil sau de cheiere, precum și limita de clip sau gain. Mi s-a părut foarte interesant că oferă pentru cazuri urgente funcția de mute și fade to black, exact ca la mixerele mari de televiziune. Funcția de chroma key este suficient de detaliată încât să ofere un confort de lucru utilizatorului pentru orice gen de aplicație serioasă care necesită cheiere din orice sursă a mixerului, incluzând toată paleta de culori, cele 4 surse HDMI sau chiar o imagine. Toate acestea sunt evident ușor de accesat, dar mai ales de configurat. Inserția grafică a siglei este la îndemâna regizorului printr-o singură apăsare a butonului logo. Am avut plăcuta surpriză să găsesc în secțiunea dedicată funcției logo din meniu că putem încărca zeci de sigle sau elemente grafice pe care le putem edita poziția, dimensiunea, opacitatea, dar mai ales le putem accesa instant.
Pentru că este friendly use, 0402 permite personalizarea numelor atât a surselor video cât și a PGM-ului sau preview-ului sau chiar să organizăm layering-ul de ferestre și a multiview-ului pe care regizorul îl poate configura după bunul plac. Mixerul are 3 ieșiri dedicate, un multiview, un PGM și un USB-C. Cel mai interesant fapt este că putem ruta pe toate cele 3 outuri o sursă HDMI la alegere, preview-ul, PGM-ul, multiview-ul sau bare, independent o ieșire față de cealaltă, oferind în acest fel un auxiliar out, foarte util în multe cazuri și aplicații. O siglă poate fi încărcată permanent în memorie sau accesată direct de pe stick pe portul USB. Rezoluția de lucru a mixerului poate fi de maxim 1080p în Color Space, RGB și EUV. Aș dori să menționez neapărat că se poate lucra în live pe un layering de 2 surse în Chroma și Luma Key, ce sunt ușor de configurat și folosit, inclusiv cu 2 grupuri de lucru Picture-in-Picture. Cea mai bună veste este că 0402 oferă audio delay editabil pentru fiecare sursă în parte, inclusiv pentru audio mic 1 și mic 2, ceea ce facilitează lucrul cu mai multe surse care au frame rate-uri diferite sau sunetul vine decalat din vari motive. Utilizatorul poate configura 2 moduri de lucru din viteza pe care o alege la tranziții prin funcția de speed. O noutate de ultimă oră este că poate fi folosit pentru a face streamul dintr-o anumită locație, fără a fi necesar neapărat un computer, doar cu un simplu telefon care deține sistem Android, are o mufă adaptoare de la USB 3.0 la USB-C și noul software Minitalk, lansat de cei de la RGB Link. AV Matrix HVS 0402U după mine este un produs complet, practic, ergonomic și bine construit, special conceput pentru aplicații de streaming online sau emisiuni înregistrate. Îl puteți găsi oriunde, începând de la conferințe, meeting-uri, spectacole sau podcasturi și producții TV. Compania Westbuy este distribuitor autorizat în România al produselor AV Matrix. Vă mulțumesc pentru atenția acordată! Dacă doriți să fiți la curent cu noutățile, nu ezitați să apăsați butonul de like sau butonul de subscribe. Până atunci, vă doresc toate cele bune și la revedere!